Bună ziua! Mă numesc Ion și sunt client al companiei Peleron. Vreau să spun țin de cont asigurat, pe mine personal m-a ajutat foarte mult. Am scăpat și de unele emoții și de frica de a pierde banii. Vreau să recomand la toți cei care au temeri sau emoții sau frica de a pierde banii, programul de afiliere asigurarea contului o să vă ajute foarte mult pentru a scăpa de fricile dumneavoastră, pentru a avea mai multă încredere în dumneavoastră și pentru a tranzacționa mai liber pe piață. Pe lângă toate acestea, compania vă oferă desigur niște condiții. Iar dacă toate aceste condiții sunt respectate, la sfârșitul lunii noastre, dacă sunteți în profit, e ok. Dacă sunteți în minus, compania vă restabilește toate pierderile înapoi. Cum a fost și în cazul meu, am ieșit în minus, compania mi-a restabilit toate pierderile înapoi. Mie îmi place foarte mult piața, îmi place mult să tranzacționez și emoțiile care le simt atunci când tranzacționez. Vreau să mulțumesc mult companiei Peleron pentru bonusurile care mi-au fost acordate și desigur să le mulțumesc foarte mult și pentru suportul care mi-a fost acordat încă de la începutul tranzacționării până în acest moment. Eu vă doresc o zi bună la toți!